Bună, Iuliana! Bună, Alina! Bine ai venit! Bine ne-am întâlnit! Bine. Amândouă facem parte din Școala Iubirii, condusă de Marius Ghitel, și am spus că ar fi benefic pentru mai multă lume să vorbim despre cum eram noi înainte, ghionoaie, așa cum glumim noi pe grupul nostru, și cum am ajuns să ne transformăm viețile, așa cum nici măcar noi nu ne-am imaginat că poate fi. Da. Haideți să începem, Alina, puțin cum ai fost tu? Ce fel de femeie ai fost? Ei, Iuliana, da, ai dreptate, eram o ghionoaie. Dar eram amândouă părțile, cred că le-am avut și înainte, dar funcționa mai mult pe ghionoaie. Și făceam în aparență păreau lucruri și astăzi, dacă le-aș povesti, par lucruri mărunte și nesemnificative, știi, ca și comportament de ghionoaie. Dar lucrurile acelea, nefăcându-le și făcând în alt mod, cum învățăm în școală împreună cu domnul Marius, au dat niște rezultate, știi? Și atunci acolo am înțeles, de fapt, ce facem noi cu cuvintele noastre, cu gândurile noastre, cu faptele noastre, că noi mânuim niște energii. Da. Și lucrurile astea pot să ne schimbe viața în bine sau mai puțin bine. Depinde. Noi putem să alegem și în funcție de cum alegem avem și rezultatul în casă. Ce făceam eu înainte? Ei, înainte eram soție, mamă, mergeam la muncă și erau lucrurile aparent, păream o mamă care își face treaba, o soție care își face treaba, dar era o chestie care pe fundal o femeie care comenta, cum facem multe dintre noi. Uite, ciorapii acolo, din nou sunt lucrurile acolo, eu fiind femeie cu 4 bărbați în casă, era mereu, știi, eu atentă la detaliu, nu, uite-te ciorapul, uite-te cana, uite-te astea, uite-te aruncat jucăriile. Și nu știam că lucrurile astea așa, micuțe, care sunt lucruri de fiecare zi, îmi generau starea de nemulțumire în care trăiam. Nu știam. Când am cunoscut pe domnul Marius, și nu numai starea de nemulțumire, era deja devenise și o nemulțumire față de soț. Și asta era oglindită, de exemplu, la noi. Noi avem 3 copii. De Dumnezeu de 7 ani cel mai mic, care nu putea să stea cu tata. Stătea cu tata dacă era nevoit. Dar, adică locolea? Da, și îl respingea, spunea nu, ridica tonul. Și eu când am început cu învățăturile, ei față de mine toți s-au schimbat instant. Și Dumnezeu casei. Și îmi amintesc când domnul Marius făcuse în primul webinar, el îmi spusese că este tot din mine și faptul că Dumnezeu de 7 ani încă răspunde. Și să fiu atentă unde nu mă supun. Ei, și la un moment, dar nu, deja ziceam că îmi dădusem seama la bani, că era cum eu munceam și aveam și eu control acolo. Mi-amintesc când noi nu mă verbalizasem Dumnezeului casei. Da. Că uite, să facem chestia asta, pentru el era ca și cum, dar ce ți-a venit, dar cum, dar e nebunit, dar... Și zic, nu, iubire, să o facem pentru că e mai bine așa, tu ești bărbat și... Dar era, de fapt, de unde îmi dădusem seama? Mă gândeam, băi, unde nu mă spun, deci unde este frica aia? Și nu vedeam niciunde, zic, o fi la bani, știi, o fi la asta, că eram, să zic, independent, așa, știi? Da. Femeie modernă. Da. Și încă nu făcusem schimbarea, Iuliana, în practică. Noi am vorbit, dar probabil acceptarea din interiorul meu, supunerea din interiorul meu,
Și am văzut că Dumnezeu de 7 ani se schimbase. Da, vreau să spun că noi suntem, eu v-am cunoscut Da, înainte te întrerup un pic. Haideți Spune. să explicăm mai exact ce înseamnă supunere, că nici noi n-am știut ce înseamnă supunere. Adică cuvântul în sine l-am mai auzit. Dar habar n-aveam ce înseamnă supunerea asta, cu ce se mănâncă. Și cred că aveam cumva o respingere numai la cuvântul ăsta, că ne vedeam așa, un fel de, nu știu, sclavi, știi? Dacă spui supunere, te vezi un fel de sclav, un fel de, nu știu, nimeni. Da, în rolurile în dualitate poate fi interpretat ca și sclav. Da, Noi, ego-ul, mintea noastră, poate să o ia ca și sclav în lumea formelor. da, Dar în lumea aia nevăzută, în care noi mânuim energii, sclavul este regele. da, Și ce înseamnă supunerea? Eu vorbesc așa pentru noi, ca și femeile, da, da, este să dăm întâietate masculinului. exact, Fiecare casă unde este un bărbat are un Dumnezeu. Există și un Dumnezeu în afară, mai presus de toate, care ne conduce și ne mișcă pe toți, dar fiecare casă are un bărbat, un Dumnezeu, dacă are. Dacă nu, poate o să-l aibă. da, Și să dăm întâietate bărbatului. Dar asta nu înseamnă că noi suntem mai mici sau mai puțin importante. Noi suntem la fel de importanți, ambii, în ochii lui Dumnezeu și pe pământ. Dar cumva energiile noastre se manifestă în mod diferit. Noi ca femei, eu vorbesc acum, îți spun că nu am cunoștințe precise și nu am terminat încă să citiți cărțile. Deci povestesc așa din ce am înțeles, parcurgând învățătura din practică. Noi ca femei, treaba noastră e să iubim copiii, în primul rând, primul e Dumnezeu, pe urmă bărbatul. Și copiii sau lumea în general, indiferent cine ne vine în cale, că este Dumnezeu în manifestare. Și noi, fiind în serviciul lor, ne încărcăm cu energie și ei ne și salvează viața. Deci ne salvăm în modul ăsta, ne încărcăm, devenim niște generatoare așa independente de energie prin modul ăsta. Dar supunerea este în fața bărbatului în sensul să știm că el este energia primordială, este în conexie mereu cu Dumnezeu și că noi putem să fim și noi, să simțim prezența lui Dumnezeu și prin supunere în fața masculinului. Și eu de altfel și religia noastră ortodoxă, și Marius tot mereu ne reamintește că spune că nu, capul femeii este bărbatul, iar capul bărbatului este Dumnezeu. De aici pornim cu ordinea care ai dat-o tu mai devreme. Nici de cum că am inventat-o noi într-o școală și venim să defilăm cu ea. Da, ai dreptate. De fapt, și în ortodoxie se folosește și se folosește în multe alte religii și se cunoaște de mii de ani. Și se amintește în multe lucruri, dar vezi tu, Iuliana, diferența făcea că și eu mergeam la biserică când eram mică aproape mereu, pe urmă tot mai puțin, pentru că modul în care, deci mă simțeam nedemnă, știi, mă simțeam greșită, nu mă încadram niciunde, știi, nu eram nici sfântă, nici păcătoasă, deci nu mă simțeam nici păcătoasă pe ăsta. Pădea întregul. Pădea întregul. Toți ziceam, măi, nu mă potrivesc nici acolo, dar atunci ce caut aici, știi? Și chestia asta că mereu ego-ul să fie păcătos, să fie greșit, ziceam, bă, dar la un moment dat ajunsesem la concluzia, dar ce să mă duc dacă oricum așa nu mă pot schimba, nici măcar nu mai are rost să mă duc. Nu, ok, nu sunt demnă de Dumnezeu, nu sunt. Și auzisem și chestia asta
auzisem acum normal, cu tot felul de aplicații, cu Facebook, cu Instagram și cu nu știu ce, auzisem și de la alți preoți, știi? Dar nu prindea. Nu prindea pentru că toate lucrurile astea erau umbrite de mișcările feministe, de faptul că deja eu eram în ceva fel programată și mă comportam ca și eu, cum să zic, ego-ul meu era Iuliana, un feminist convins. Deci în cercul nostru de prieteni, ego-ul meu era și apărătoarea femeilor. Nu te lăsa, fă așa, independență și ăsta, că nu știi niciodată. Deci lucruri de genul ăsta. Și dacă tot avem drepturi, hai să folosim drepturile, știi? Și ăsta doar nu. Și făceam lucrurile astea care, îți spun, numai cu practica, ce învățăm noi aici, au căzut. Da. Și observam cum o imagine venea, era, deci, cum să spun, reconfigurată cumva, sau nu știu cum să ăsta, dar cei care era indicatorul că sunt pe strada cea bună era Iuliana Pacea. Din casă și din tine, probabil. Exact. Da. Că eu am făcut multe cursuri și am urmărit mulți maestri spirituali și am făcut de toate felurile în căutarea păcii astea, a liniștii, armoniei. Eu asta, că oricum și în căutările de feministă, tot asta căutam. Și dacă era acolo un ego și era mintea și era... Eu căutam ceva să funcționeze pentru toată familia. Dar anumite lucruri păreau că mai funcționează pentru mine pentru o perioadă și pe urmă vedeam familia tot mai greșită. Știi, mă simțeam, nu, eu am învățat, normal că am învățat, sunt mai evoluată și nu știu ce. Dar când am ajuns în școală și am înțeles lucrul ăsta că prin bărbat vorbește Dumnezeu și că supunerea rezolvă multe lucruri și că noi peste tot îl avem pe Dumnezeu. Deci pentru mine, Iuliana, nici chiar nu citisem cărțile, continuam să ascult webinarii și să pun în practică, dar mi-ajungea informația. La un moment dat înțelegeam ce se vorbește, ziceam, da, e adevărat, așa și așa. Dar înțelegeam informația, eu cred că informațiile astea noi le avem în interiorul nostru. Da, sigur. Dar cu cât ne îndepărtăm de supunere, exact îmi spuneai tu înainte de imaginea asta de a fi sclav, că noi, mintea noastră și ego-ul nostru s-a obișnuit să se atașeze de o imagine și să părem într-un anumit fel. Și mă regăsesc foarte mult că, uite, eu nu eram mereu așa. Nu eram mereu o feministă convinsă. Recunoșteam în timp și anumite situații în care mă prefăceam să fiu dură, chiar dacă nu eram, că acel lucru se promova. Da. Să fii în pas cu turma. Exact, și mi se părea că ești mai puțin vulnerabil, știi? Da, Deci dacă eu par puternică, par ăsta, știu să mă descurc, știu să fac de toate și ăsta să fiu în ambele roluri, nu-i par puternică. Și mi se părea ceva interesant, în sensul, băi, și eu sunt... Asta era curentul în care notam, să zic așa, știi? Da. Asta vedeam, asta urmăream pe tot locul, vedeam imagini încolo, imagini încoace și nu, oricum nu reușeam să mă aliniez. Deci era o căutare continuă că nu reușeam să mă aliniez, că natura mea nu mă prea interesa pe mine, nici de unghii, nici de ăsta. Nu pot niciodată să spun, și asta văd acum o binecuvântare, o femeie cu forme perfecte, știi? Deci nu aveam nici chestiile astea, așa că încercam pe undeva să compensez, credeam că puterea mea stă undeva în exterior și n-ai să fac eu, să compensez, să mă vadă lumea. Dar când m-am retras, și poate să pară lucrul ăsta ca și un sclav, dar nu e un sclav, nu-i sclavul ăla pe care tot ideea ego-ului pe care mintea o are, că e bătut sau nu știu ce se întâmplă. Eu am descoperit, îți zic, eu mi-am redescoperit soțul
De fapt, nu, am cunoscut un alt soț și alți copii. Și vreau să zic că astăzi, după 1 an și un pic de școală, Dumnezeu de 7 ani, păi, dar vorbește despre tata, cu tata. El zice, tata, a venit tata! Și e mereu lângă el și asta și nu înțelesesem, uite, acum, nu știu, câteva săptămâni am înțeles ce spune domnul Marius, că femeia, prin supunerea ei față de bărbat, îl alimentează pe bărbat și energia către copii merge de la Prin bărbat bărbat. trece la copii. Deci noi, dacă respectăm ordinea asta, Dumnezeu, bărbat, femeie, copii, atunci energiile se mișcă oarecum într-un mod divin, pe care noi cu ochii lumii liberi nu le putem vedea, dar se văd pe urmă mișcări așa în lumea formelor, niște schimbări. Și Dumnezeu de 7 ani, îți spun, deci merge, Doamne, păi nu mi-am imaginat niciodată, gândește că el, deci eu v-am cunoscut când Dumnezeu avea aproape 6 ani, dar primul lui cuvânt a fost nu. Deci ce ego avea la purtător. Primul lui cuvânt a fost nu și el spunea cuvintele alea mie, tăticului, tuturor în jurul lui. Da, da. Și acum noi avem un alt copil. Se comportă cu totul și cu totul altcumva. Și nu numai în casă, și în afară, la școală. Dar îți spun niște schimbări pe care și în direcția asta eu ca femeie am făcut niște pregătiri, niște cursuri de educație și cum și citeam, cum să educi copiii și cum să faci, dar erau tot pe exterior, nu erau niște lucruri pe care eu le făceam în interior. Da. Dar de fapt și lucrurile astea, că nici nu făceam ceva concret. Nu m-am dus să zic, fac lucrul ăsta ca copilul să se schimbe, fac lucrul ăsta ca nu știu ce se întâmple. Ce am făcut a fost supunerea față de bărbat, dar supunere înțeleasă ca și grijă, atenție, servit, nici prea cicălit. Respect, dar nu prea cicălit, nu cicăleala acolo să stau pe el. Da, În da. sensul, respectul ăla și era, cum să zic, poate și puțină distanță ar putea, să spunem, din punct de vedere a minții, dar ce sens? Că aveam cum ar veni mereu prezent că este un Dumnezeu deasupra și Dumnezeu în fața mea. Da. Și atunci respectul ăla și fără să nu mai întrebam, când am înțeles că vorbește Dumnezeu, știe ce face, lasă-l așa greșit, nu-i greșit, e Dumnezeu acolo. Este greșit ca să te învețe pe tine ceva sau să scadă la tine ceva. Astea erau vorbele Domnului Marius pe care mi le aminteam. Vedeam cum se schimbă lucrurile, știi? Dar în mine, în primul rând, și pe urmă vedeam în exterior. Și Aveai tendința să controlezi lucrurile în casă? Sau să... Eu eram controlor în toate, Iuliana. Cum să zic, eu controlam programele, controlam unde, când merg, când se întorc, tot controlam. Da. Și dacă își luau inițiativă în ceva, ego-ul meu era acolo. Dar nu-i mai bine să faci așa, dar fă așa, uite acolo, uite nu știu ce. Asta e una din toate gururile feminine care le-au făcut și le fac în continuare cu, dar nu-i mai bine? Mă, e bine cum zici, dar nu-i mai bine? Cum zic eu? Exact. Și asta când am înțeles de la domnul Marius că bărbatul știe și femeia, în modul în care știe bărbatul, nu va ști niciodată, dar asta nu înseamnă că e mai mică sau mai puțin importantă. În lucrurile de femeie va ști și la fel de importante de făcut. Și oricum, bărbatul fără femeie nu poate. Deci noi suntem cumva, Dumnezeu așa a creat lucrurile, că suntem cumva complementari unul altuia și utili. Fiecare are importanța lui, utilitatea lui, divinitatea lui, în modul în care dacă mânuim energiile astea așa în mod divin, știi? Da. Și exact și copiii. Și copiii.
au importanța lor, dar e foarte important să ne amintim că ei vin alimentați dacă noi ca și femei ne alimentăm bărbatul. Da. Deci trebuie Indiferent să că le explicăm mamelor că probabil e o problemă generală. Când copilul are o problemă, înseamnă că avem noi o problemă cu bărbatul. Nu îl da, respectăm, nu îi dăm importanță. Nu... Femeile, în general, au această tendință de a se înclina mult mai mult spre copil decât spre bărbat. da, este adevărat. Și uite, pot să spun că primul copil la noi a fost mai liniștit când era mic. Al doilea, cum spuneam, nu a început, dar și înainte, era o situație că eu puteam să stau să lucrez numai cu el, țineam, știi, în marsupiu, făceam toate lucrurile numai cu el, că nu vrea să meargă niciunde. Dar acum, după învățători, îmi dau seama că era nevoie atât de mult să mă chinuie, că uite, alea erau momentele când poate mergeam la Dumnezeu și îl vedeam pe soț altfel. Deci și util, din punctul ăsta de vedere, că reușea să facă în ceva fel încât să-l calmeze, știi? Dar era de fapt, nu era că Dumnezeu îl calma. Eu îl vedeam pe Dumnezeu în momentele alea, pe Dumnezeul casei. Deci faptul că pe mine copilul mă chinuia, era ca să, la un moment dat, să ajung să zic, nu să-l dau mai o parte, să creez o distanță, să mă duc către Dumnezeul casei. Așa le văd acum. Atunci nu le înțelegeam. Eu mă gândesc că probabil că erai atât de epuizată de ce făcea cel mic cu tine, că la un moment dat venea lăsarea aia de sine, știi? Lăsa, ok, hai, faceți ce vreți. Nu mai am nevoie să controlez pe momentul ăsta. Da. Și atunci se întâmpla miracolul, știi? Avea bărbatul, îl împuterniceai pe bărbat fără să-ți dai seama. Da, dar ai dreptate. Acum reușesc să văd lucrurile așa. Și nu numai că îl împuterniceam, că mi-amintesc la nivel conștient, Iuliana, îl vedeam în momentele alea așa de licărire, îl vedeam, uite cum a rezolvat situația, știi? Dar cum spui tu, eram așa sătul, așa de chinuit, îmi era ego. Da. Ziceam, nu mai pot, nu mai ăsta, știi? Și mergeam la Dumnezeu casei, știi? Da. În careva măsură, Dumnezeu tot mă întorcea acolo, știi? Dar erau numai momente, nu știam ce se întâmplă, știi? Eu când am ajuns aici în școală și am cunoscut învățăturile domnului Marius, am înțeles, de fapt, acum îmi explic situațiile de atunci. Atunci nu mi le explicam. Atunci, pentru mine, experiențele alea erau un impuls să mă duc, să mă informez cum să mă comport cu copiii, ca ei să fie să educ, cum ar veni eu, să educ, nu să mă educ pe mine, nu să mă întorc la mine. Și le-a făcut și pe alea, dar nici alea nu au funcționat, știi? Și la un moment dat ego-ul era, deci eu când am ajuns în școală, ego-ul meu era sătul de toate, sătul de cursuri, de ăsta, era deja, am zis, Doamne, păi... Și eu l-ascultasem pe domnul Marius deja, cred că cu aproape un an înainte, dar exact cum spuneai tu, eu când am ajuns la cuvântul cârpă și supunere, deci acolo am zis, nu-i despre mine. Deci eu am făcut atâtea cursuri. Până aici. Da. Atâtea cursuri de iubire de sine, atâtea cursuri de creștere personal și acum să vină să-mi spună că, uite, femeia e nevoie să fie cârpă sau supusă, știi? Exact așa avea ego-ul în minte. Cum spuneai tu, ceva imagine așa de sclav, dar unde suntem? Ne întoarcem în evul mediu sau ce facem aici? Chiar așa, vă rog frumos. Exact. Și m-au retras pentru un an, deci într-un an în care, din nou, ego-ul meu sus, jos. Și înainte cu o lună de învățături, eu spusesem Dumnezeului casei, uite, nu mai pot. Eu știu că vă iubesc, dar știu și că ce fac eu zilnic nu iubire. Dar știu că vă iubesc, dar nu știu cum să vă arăt, nu iubire. Și observ că vă chinui și că mă chinui și nu știu, mie mi se pare că la momentul ăsta, mai bine mă retrag
și din 5, măcar voi 4 să fiți liniștiți. Că eu nu știu ce să fac. Deci la un moment dat deja ajunsese. Asta tot ego-ul îți dădea soluția asta de fugă. Da, pentru că nu știa ce să facă. Eu știam în interiorul meu, deja ajunsese în toate căutările, în toate frământările, să înțeleg că, deci o spuneam la nivel conștient, nu simțeam că, ziceam, eu vă iubesc, dar ce simt eu, ce fac eu în fiecare zi, nu iubire. Da. Dar nu înțelegeam lucrurile astea, de ce merg așa dintr-o extremă într-alta, de ce azi iubesc, mâine nu iubesc, știi lucrul ăsta, sau de ce dimineața mă trezeam, iubeam, ajungeam la prânz, nu mai iubeam pe nimeni, știi? Nu știam ce se întâmplă. Și deja mă retrăsesem, să spun așa, un pic din lume și nici asta nu mai căuta ego, așa de epuizat era că ziceam, băi, nici măcar nu mă interesează ce se întâmplă în alte părți, știi? E bine așa cum e. Și știu că la un moment dat îmi spusese Dumnezeu casei, cu ani în urmă, cred că acum vreo 5 ani în urmă, îmi spusese, iubire, noi odată ce închidem ușa, acolo e numele nostru, noi obiceiurile noastre le avem. Și bine așa. Pentru noi e bine așa. Da. Nu trebuie să cauți să fii nu știu cum, să ăsta. Deja își spusese el și avea deja, cum îi spuneam și înainte, și o glumă, știi? Când să mă calmeze, să încerce să-mi calmeze ego-ul. Dar iubire, dar tu ești femeie, tu nu poți înțelege. Că ei 4 se înțelegeau, erau cam aceleași energii, știi? Da. Anumite lucruri ce deja nu mai știa cum să mi le spună și mi zice, dar nu poți să înțelegi, tu ești femeie. Și după un timp am și acceptat, știi? Le luam așa în glumă. Da, eu sunt femeie, sunt bărbați, nu. Exact așa zic eu. N-aveți cum să înțelegeți, știi? Voi n-aveți cum să înțelegeți că eu sunt femeie și deseori mă retrăgeam, știi? Dar nu mă retrăgeam liniștită, de exemplu, și acum mi se întâmplă să mă retrag sau... Dar o liniște în sensul că știu că ajunge ce fac. Da. Că nu trebuie nu știu ce să fac. Dimpotrivă, era nevoie în timpul ăsta să renunț să fac multe lucruri din care le făceam, ca să ajung să mă simt așa, ca să ajung ca familia să fie într-un anumit fel. Nu era așa... Dar lucrurile vin, știi? Era nevoie la mine, de exemplu, numai de încrederea asta, știi, că funcționează. Și ego-ul meu fiind epuizat, nemai știind unde să se întoarcă, am zis, hai să încerc și pe asta. Și spun că după un an, când am văzut-o din gura unei femei, când venea din gura unei femei, știi că am văzut-o eu pe Alisa noastră, din Țara Minunilor, cum vorbea. Și m-am regăsit foarte mult în ce spunea Alice. Am crezut că îmi iubesc familia, am crezut că îmi iubesc bărbatul, dar ce făceam eu zi de zi, că strigam, că nu știu ce, nu era iubire. Cu nemulțumirile, cu așteptările, cu tot ce făceam, avea o așteptare. Trebuia să primim diplome cumva după ego-ul nostru. Da, dar așa știam. Așa știam că iubirea. Da. De când am învățat, când era... Păi mi-a trebuit, Iuliana, nu știu, destul de mult timp să integrez chestia asta, că iubirea nu așteaptă nimic. Da. Știi? Păi da, noi vehiculam niște cuvinte de iubire necondiționată, mai spuneam și noi din când în când. Dar cred că nu băgam în seamă ce înseamnă necondiționat. Noi tot condiționam tot în jurul nostru. Că nu mi-aduci flori, că nu știu, nu mi-ai zâmbit când am vrut eu în mintea mea și nu mi-ai citit mintea. Că n-ai văzut că mi-am făcut părul. Da. Deci astea erau modelele în care noi vedeam iubirea. Da. Cel puțin eu vorbesc și pentru mine, în primul rând. Eu aici am învățat că iubirea e de fapt să faci ce nu-ți place, să-l pui binele celuilalt mai presus de tine. Da. Să te uiți la el de jos în sus și cu toată iubirea, cu toată dragostea și să te uiți pe tine. Deci acolo pentru mine lucrurile astea la un moment dat deveneau, mă eliberam de ceva. Ziceam, wow, atunci nici măcar n-am drame.
Că atunci faptul că nu, da, faptul că știi că spunea ego, că spunea ego în trecut, bă, l-am ajutat pe ăla, am făcut ăsta și nu mi-a zis nimic, sau nici măcar nu mai salută, sau o și uitat, știi? Eu Da. ziceam, băi, deci aia nu, aia au fost gata, așa au fost Dumnezeu, au venit să-mi salveze viața, am dăruit, mulțumesc că mi-a dat ocazia să dăruiesc și gata. Deci am eliberat și pe sufletul ăla și pe mine, știi? Și Da. ziceam, măi, nu mi-era dator cu nimic, iubirea doar dăruiește. Deci părinții nu erau nevoie să-mi dea nimic altceva, știi? Și vedeam acolo toate umbrele astea egoului, unde aștepta ceva și nu a primit. Da. Păi și multe dintre lucrurile erau ca niște beculețe așa, știi? De care de data asta se aprindeau, dar se aprindeau bine, știi? Pam, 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 tot locul, uite, că exact ca și beculețele de pe produsul tău, știi? Da, da, da. Așa era și uite, aici împreună învățăm ce e iubirea, știi? Că exact cum spuneai, nu, și ego-ul meu avea chestia asta, că iubirea e cu flori, cu bombonele, cu cina, restaurantul sau nu știu ce. Păi, Dar așa ne și promova. Așa Da. ne vedeam în filme, unde ne orientam. Eu una n-am avut niciun model de iubire necondiționată în jurul meu. Să zic și eu, wow, cum e? Mi-am văzut numai iubire condiționată și altceva n-am cunoscut. Nu știu dacă tu ai fost mai norocoasă. Nu, exact așa era și la mine și în cazul meu. După ce am ajuns la învățături și când am aplicat supunerea, eu atunci am văzut-o pe bunica, pe mama tatălui. Atunci în ea am văzut simțirea asta, deci am simțit. Nu înțelegeam de ce când eram mică și când am crescut, simțeam ceva diferit în jurul ei, dar nu știam ce. Știi, nu știam ce zic. Și nu că, nu știu să zic, nu că ar fi avut-o probabil dintotdeauna, că dacă suntem aici, Iuliana, noi undeva am preluat de undeva ce aveam de preluat și înseamnă că oricum și pe neam nu era, în aparență putea să pară supunere sau smerenie, dar nu era chiar așa smerenie dacă am ajuns astăzi aici, acum am ajuns. Sau cu bagajul pe care am ajuns. Dar bunica avea, deci bunica undeva, măi, reușea în ceva fel, știi, dar cred că poate și greutățile vieții i-au șlefuit ego-ul, dar de unde zic că nu era chiar supunere sau ce învățăm noi aici? Că îmi amintesc bunica, înainte să moară, chiar dacă bunica, în tinerețea ei și după, când bunicul o bătea, bunica stătea. Deci eu știu că în familie, și ea ne povestea, dar și tata ne povestea cum bunicul, de exemplu, îi spunea, vină și dăm jos cizmele, și bunica îi dădea jos cizmele și bunicul o lovea după cap, știi? Dar ea continua să meargă, să-l slujească, să-i dea jos cizmele, Dar, pe urmă, când a murit, știu că îi spusese unei nurori de ale ei, care era căsătorită cu un unchi, care și el corecta femeile într-un mod violent, de întorcea femeilor agresivitatea cu care îl alimentau, îi spusese, nu te lăsa. Dacă te bate, dă-i și tu. Nu te lăsa. Dar, oricum, astea au fost cuvinte, îți spun că rolul ei oricum se vede, în sensul familia noastră, în evoluție, se vede faptul că ea a suportat bătăile sau tot ce a fost acolo, corecțiile, de fapt, descăderea ego-ului, că uite și despre asta ar fi bine să vorbim, de fapt, ce se întâmplă când se întâmplă lucrurile astea în familie. Pentru că, de exemplu, la noi au fost manifestări în fiecare familie a tatălui și a fraților, dar oricum mult mai lesne, mult mai ăsta, ca să ajungem, de exemplu, noi, ca și nepoți sau nepoate sau fiice, să nu mai avem manifestările astea, știi? Ego-ul nostru să nu mai fie nevoit să treacă prin situații de scădere în modul acesta, știi?
Dar fiecare și-a făcut treaba. În modul acesta, dar eu cred că ne-am avut noi partea prin alte. Adică nu e ca și când noi am venit fără ego sau cu un ego mic. Nu, absolut. Da. Adică nu vorbim că unul este mai sau că mai ajuns, că nici noi nu suntem ajunse, nu mă simt mai ajuns decât bunica sau decât mama sau decât, văd ca și cum ar veni un lucru împreună, știi, o continuare a lucrurilor. Și de fapt, acum noi despre ce spuneam, era un program care prin supunerea femeii, încet se lucra la el, se stingea ceva acolo, știi? Dar uite, îmi venise că ar fi și necesar să vorbim și de unde veneau situațiile astea de violență, știi? Da. Că Și de ce noi nu le mai vedem ca ceva rău, etichetat rău? Că noi nu mai vedem acum, nu le mai etichetăm în niciun fel. Erau necesare, adică până la învățăturile astea noi vedeam niște tragedii, vedeam niște orori când auzeai că sunt bătăi într-o familie. Acum parcă vedem altfel. Sigur, și multe dintre lucrurile acelea, de exemplu, ego-ul meu, prin cursurile unde mergea, căuta asta, știi? Da. O eliberare de traume. Deci căuta o soluție la traumele ego-ului, așa le numea. Era ca și cum nu se poate întâmpla, de ce s-au întâmplat. Ego-ul se simțea ca și cum mai puțin norocos că a ajuns în familia în care a ajuns. Tot felul de povești, dar cred că toată lumea. De ce, Doamne, întrebările? Exact. Cred că toți ne întrebam la un anumit moment, ne simțeam. Și când am înțeles că, de fapt, manifestarea bărbatului este în funcție de interiorul femeii, da. Și că un bărbat care nu este iubit nu poate să iubească, ca și cum, pe de altă parte, un bărbat care este iubit poate să iubească, să-și iubească soția și copiii cu iubirea pe care femeia o are pentru el. Da. Și iubire descrisă în fapte simple și cotidiane. Gesturi de servire, nu știu, de exemplu, acum eu pot să spun la noi. Știi lucrurile mici. 5-10 minute dimineața, nu știu, cafeaua sau micul dejun sau o îmbrățișare, o urare, o binecuvântare înainte de ieșirea din casă, știi? Seara, cina, servirea cinei. Sunt 5-10 minute, o jumătate de oră fiecare, depinde de familie dimineața. O oră... Consultarea bărbatului când vrei să iei decizie. Da, exact. O oră seara, poate în servire și ăsta. Și pe urmă, în timpul zilei, exact cum spuneai tu, să ne cerem permisiunea, Da, uite, de exemplu, până am înțeles lucrul ăsta, cu să cerem permisiunea, știu că la început eu ziceam, ego-ul meu practica non-intervenția. Fără intervenții, fără sfaturi la Dumnezeu, fără comentarii, ascultare, nu dai sfaturi, nu, după ce zice facem așa, nu mai mergem pe celălalt. Intervenția așa o experimentam. Nu mai mergem pe mecanismul celălalt. Da, știi, iubire, dar poate ar fi mai bine să fac așa? Nu, iar nu mai spuneam. Și dacă îmi cerea părerea, cum zicea domnul Marius, îmi dădeam părerea, dar lăsam pe Dumnezeu să aleagă. Și cu timpul, pe urmă a venit și lucrul ăsta ce spuneai tu, știi? Că observam labilitatea ego-ului, știi? Din emoții, poate copiii îmi cereau ceva și intram în emoții și da, poate ar fi bine să cumpăr. Și am zis, stai puțin, că acum deja mă întind, știi? Și acolo, după câteva luni, erau câteva luni bune de practică, acolo îi spusesem Dumnezeului casei, uite, e nevoie să mă ajuți, că chiar observ labilitatea asta, știi? Că era ca și cum mă restrângeam, mă întindeam, mă restrângeam, știi? Era tot așa. Ieși, hai înapoi la bază, ieși, hai înapoi la bază. Și
Bine, având în vedere că Dumnezeu casei deja văzuse, nu vorbeam despre învățături, El vedea schimbările, Da, da. deja când vorbeam despre învățături știa, deci nu numai pentru Dumnezeu casă, era pentru copii, domnul Mariu sau școala iubirii, păi, dar era eliberarea lor din lagăr, știi? Ei au văzut întâi în practică schimbarea stării mele și a energiei în casă. Deci, și la început eu nu spuneam ce făceam, știi? Intram în webinarii, ascultam webinarii, intram în webinarii când... Și normal, copiii întrebau, dar ce e aici? Dar ce... Și eu, prima că le-am spus prima dată, uite, aici, în școala asta, domnul și toate persoanele de aici mă învață să fiu o mamă mai bună, o soție mai bună, un om mai bun. Dar ei, având în vedere că aveau și realitatea, le demonstra asta, pentru ei, domnul Mariu și școala iubirii devenise, nu știu, paradisul. Era pentru ei, cum vedeau, cum ăsta, domnul Marius, mereu spuneau, știi? La fel îmi spuneau, știi, și la început, când mai mergeam așa prin străcâni și îmi zicea, da, domnul Marius, știi, și nu era, știi, era și un joc deja, devenise Da. și un joc. Că, într-adevăr, era ca și cum, da, ai dreptate, deci asta nu merge acolo pe șinele alea, știi, nu suntem în trenul domnul Marius din nou. Și asta, pornind de la faptul că, de fapt, violența din exterior este agresivitatea noastră interioară față de bărbat. Da. Și atunci, Și trebuie să mai explicăm și faptul că nu este numai a noastră, e a mamei, e a bunicii, e toată nesupunerea adunată pe linie maternă la un loc. Da. Da, dar cum învățăm și în școală, Iuliana, deci pentru că, deci zic la ego-ul meu, era necesar să înțeleg că peste tot în exterior este Dumnezeu. Da. Și că e nevoie ca eu să mă supun bărbatului. Da. Astea au fost două lucruri pe care la mine au fost utile să nu mai judec pe mama, chiar dacă uneori dar deja prin supunere intrasem într-o dimensiune în care eu observam, aveam aceeași istorie, aceeași origine, aceiași părinți, toate lucrurile, dar numai prin supunerea față de bărbat, lucrurile le aveau altă valoare sau nu aveau valoare, erau undeva departe, parcă nu mă mai defineam. Deci, prin supunerea față de bărbat, eu intrasem într-o... Altă realitate. Da, da, deci efectiv, la propriu, deci eu vorbesc la propriu, simțeam tot ca și cum se dilata, știi, timpul, dimensiunea în care eram, realitatea în care eram, era tot aceeași realitate, dar parcă așa de expansionată, că orice durere a ego-ului din trecut nu mai părea durere, părea la locul ei acolo. Exact, exact. La locul perfect era, știi? Și nici față de mama, nici față de soacră, de toate ce le avea ego, măi, acolo deja, numai prin simplu act, dar era o chestie, uite, în cazul meu, deci eu să-ți povestesc cum am făcut lucrurile în mod fizic, în plan dual, așa, ego-ului, din ego, pentru ego, cum. Îmi aminteam de pe webinarii, am ascultat 2 zile, după ce am dat de video lui Alice, am ascultat vreo 2 zile webinariile cu voi. Din webinarii ce mi-aminteam era că peste tot este Dumnezeu, că ce este greu e foarte bine, ce este rău e foarte bine și de supunerea în fața bărbatului. Și cum ascultam eu webinarii și aveam conștientizări, îți dai seama că îmi conștientizam mișcările și îmi conștientizam bubele, la un moment dat zic ok, dar și era ca și cum mi-am conștientizat și vedeam, deci aveam deja bagajul ăsta de multe lucruri pe care ego-ul le făcuse
Și zic, Doamne, toate astea le-am făcut soțului și implicit copiilor și cum le întorc acum? Ai trecut Era, prin faza de învinovățire? Te-ai învinovățit? da, am avut chestia asta, dar și în momentul ăla, deci în momentul ăla când eram proaspăt intrată în supunere, Mhm. acceptarea aia interioară, nu, deci, băi, veneau automat. Noi ce învățăm în școală, îmi veneau automat în interior, știi? Da, da. M-am pus pe fotoliu și am zis, Doamne, așa ego am, după atâtea cursuri, după atâta, așa ego. Și pasul următor, dar era o chestie de câteva minute, Iuliana, am zis, ok, ăsta e ego. Și care nu sunt ego, am ajuns cu el până aici, acum măcar aici, uite-te, îmi dau soluții, ce să fac, cum să fac, să merg înainte. Hai să vedem ce e de făcut acum. Exact. Și mi-amintisem că la un moment dat am conștientizat neiubirea din mine, știi, față de soțul. Mhm. Și mi-amintesc că era încă o chestie pe care și-o amintea ego-ul, mintea, că domnul Marius spunea, e nevoie să te lași acolo unde chiar nu vrei, unde ți-e frică să te lași. Și ego-ul meu pe fundal îmi spunea, băi, dar nu pot să zic eu lucrurile astea lui Dumnezeu, soțului, eu nu pot să le spun. Că era ego-ul meu acolo, ziceam, bă, ăsta mă lasă, deci ăsta când vede de ce am fost în stare și de câtă neiubire, nu știu ce, deci ăsta, dacă înainte cu o lună era ego-ul meu care voia să facă lucrurile astea, acum deja era, opa măi, când am conștientizat unde-s bubele, știi? Dar dacă îi spun ce am făcut, dar am făcut-o, Iuliana. Am luat telefonul și n-am așteptat. Știi, că mi-aminteam să facem contrariu, că eu continuam să vă ascult pe webinare. Să facem contrariu din ce ne spune ego-ul. Și normal că ego-ul meu zicea, bă, nu scrie, că ăsta să vezi ce. Și ziceam, nu scriu. Eu am luat telefonul, la început scriam pe telefon, pe WhatsApp, îmi tremurau degetele. Îmi tremurau degetele și era tot acolo. Nu scrie, că cine știe. Și eu scriam, știi, dar cu degetele toate așa tremurânde și ce îmi venea, știi, iartă-mă că nu am Deci, știut să practic, te tu te spovedeai acum. Te Exact. spovedeai la el. Dar soțului, știi, nu Da, să mă soț. duc să duc eu nu știu cui și să vin Da, acasă soț. să-mi fac din nou Sfânta Fecioară Maria, care nu eram, știi? Da. Și de data asta nu mai era loc de întors. Deci ori te supui, înțelegi? Da. Dar lucrurile nu mers așa de dramatic, nici măcar cum le credea ego-ul, știi? Am Mhm. scris, dar am scris tot, în sensul că nu am știut să iubesc, că am crezut că sunt o povară, că nu știam să iubesc cum are nevoie, că nu numai că nu am știut să-l iubesc, că îl uram în anumite situații, deci tot felul de lucruri de astea. Și pe de altă parte, tot din interior îmi venea ca și cum să-i mulțumesc că a avut răbdare să stea cu mine, să-i mulțumesc pentru statornicia și pentru iubirea lui, că îți dai seama, eu conștientizasem acolo chiar fiara care eram. Deci când îmi retrăgeam tancurile, cu cât îmi retrăgeam tancurile, eu ziceam, Doamne, păi dar tu îți dai seama cât rău a fost aici, până că cu mine Dumnezeu a fost blând, știi? Da. A fost bun. Și mulțumeam pentru ce-a făcut și mi-amintesc cuvintele care le-au scris, era, iubire, stai liniștit, a fost perfect așa cum a fost. Totul trebuia să fie așa. Și am zis, Doamne, atunci am zis, da, mă, e adevărat, deci toți bărbații ăștia sunt înțelegători, iubitori, răbdători, numai ego-ul nostru e așa, știi? Da. Deci tot el are mecanismele astea de pedepsire și că noi ne generăm ca și mame, noi ne pedepsim copiii, noi ne pedepsim bărbații și atunci tot el crede că va fi supus aceleași pedepse. Da. Dar e tot o iluzie, că de fapt nu, încetezi să mai faci ce făceai și nici măcar nu-ți mai vine ce crezi tu că, ce generezi. Și când am retras armele interioare, cum zice domnul Marius, mare mi-a fost minunea să văd, Iuliana, lucrurile cum se schimbă. Deci era alt soț, alți copii, de la muncă, copiii la școală, deci lunile treceau, eu ziceam, ok, din față vine Dumnezeu, spun da la ce vine din față, slujesc, mă supun. Când eram acasă, era Dumnezeu casei. Când eram în afara casei, indiferent cine era mai sus decât mine. Și să descoper Iuliana, de exemplu, probleme, nu știu, aveam copilul de
Dumnezeu de 11 ani eram în al 3-lea an în care el avea probleme cu o profesoară de la școală. Și eram și în tentative 2 ani. Noi am făcut cereri să-l înscriem la altă școală, să-l transferăm. Și nu s-a putut, din diferite motive. Dumnezeu așa a făcut că acolo era nevoie să rămână. Și a rămas acolo și după supunere, dar vreau să zic după, nu știu, nu mi-amintesc, dar puțin timp, ajunge Iuliana profesoară, Dumnezeu, deci profesoara care avea de-a face cu Dumnezeu sau îmi scădea mie ego-ul, nu că să-l lase în pace, să-l adore, să-l iubească. Și Dumnezeu m-a pus și în față să mă întâlnesc cu ea, știi? Și am zis, Doamne, mă minunam. Eu anumite lucruri acum se așează și se limpezesc, dar eu atunci, în momentele alea, nici nu reușeam să cuprind în cuvinte sau să descriu, să împărtășesc cu voi în cuvinte câte experiențe una după cealaltă se întâmplau. Anumite poate le-am și uitat, le-am și șters, le trăiam așa și... Deci de subliniat, Alina, pentru cei care nu știu unde poate duce această practică, că tot ce se întâmplă familiei noastre este datorită interiorului nostru. Inclusiv la școală, uite, cum ai zis tu, cum sunt priviți copiii noștri în școală, în societate, este tot datorită nouă. Tu ai retras armele și viața lor s-a înseninat. Exact. Dar, din nou, să ne amintim că să retragem armele de pe bărbați. De pe bărbați, da. Da, în cazul meu, de exemplu, eu am numai băieți, nu avem băieți, dar de pe bărbați, știi? Deci asta în timp, știi de ce? Pentru că ego-ul tinde să nu ne lase să vedem chestia asta. Da. Pentru că chestia asta este cheia și rezolvarea la multe situații. Da. Și așa de mult a fost programate să nu ne uităm la lucrul ăsta. Deci programele sunt așa de stufoase că tot uneori ne mai tinde. Nu că dacă ai atenția pe copii, dacă iubești copiii și nevoie să ne amintim din nou, nu stai puțin, că nu, aia a fost o consecință. Aia a fost o consecință a supunerii în fața bărbatului. Dar nu s-ar fi întâmplat dacă mergeam direct pe ea. Nu am lucrat direct pe ea. Eu îmi încărcam, probabil soțul, cum zice domnul Marius, soțul încărca copiii și copiii cu energia aia, deci aveau nevoie probabil de anumite acțiuni de încărcare, cum ar veni, ca lor să li se acopere toate lipsurile din energie, toate minusurile. Și la un moment dat, pac, am văzut copiii care scriu, desenează, fac portrete. Deci lucrul, îți dai seama că eu am zis, de-aia zic, i-am descoperit copiii. Că pe când înainte erau mișcați de Dumnezeu să-mi scadă mie ego-ul, să-mi arate în oglindă toate comentariile mele și toate nemulțumirile și etichetele și să-mi dea peste cap așteptările pe care le aveam de la ei. De cealaltă parte, când nu mai aveam așteptări de la nimeni, că ziceam, băi, în afară, în exterior e lumea perfectă a lui Dumnezeu și vine să-mi oglindească mie ego-ul, dar nu sunt nici eu ego-ul, atunci nu mai aveam nici așteptări, păi toată lumea e perfectă. Nici etichete, nu mai puneam, dar tot așa, cu ajutorul vostru, știi că era amintirea mereu, nu face asta, nu face asta. Și ei, normal, nefiind programați și având supunerea în fața bărbatului, ei au început să facă niște lucruri, să manifeste niște lucruri care probabil erau acolo. Păi au manifestat, ca din aur ai spus, toată lumea era perfectă. Și lumea a devenit perfectă. Pentru că tu asta ai zis că e. Da. Dar vezi, ca și mame, sau cel puțin eu ca și mamă, în trecut credeam că e nevoie, știi, de multe activități după școală, du-l acolo, adună-l, să vedem ce talente au, când de fapt talentele sunt ei. Sunt că în noi ei. nu am știut. Iuliana, noi nu am știut că, deci nouă ne-a fost mirarea și mie și Dumnezeului casei. Și Dumnezeului de 10 ani.
Păi gândește că nu știa să deseneze pe când eram mic, îmi amintesc că era nevoie să deseneze, știi, căței, purcei la școală. Da, Și da. nu ne uita și vedeam noi portrete desenate așa perfect, știi, se punea în 20 de minute, pac, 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 și venea cu niște portrete și noi ne uitam și ziceam, dar știi că te uiți și zici, mă, dar copilul meu a făcut, doar nu a fost nimeni în casă, nu Da. ăsta, deci aici a fost cu creioanele, aici l-am văzut că desena, dar noi, dar când vedeam rezultatul, ziceam, bă, dar noi am văzut același copil care desena cu 2 ani înainte purcei și făcea ca niște monștri, știi? Și acum desenează portrete și par portrete și nu numai. Deci portrete că poate într-o zi o să-ți arăt, cum să zic, te uiți și zici, wow, știi? Da. Dar și lucrurile astea de educație, știi? Că tot credeam că, așa credea ego-ul meu, că e nevoie, nu știu, să-i îndrept pe ei, să le fac, să le pun, nu, stai așa, du-te. Când am descoperit că ei lucrurile astea le știu, deci noi le avem în noi, noi știm cum să ne comportăm. Nu numai ei, și noi. Da, avem toate programele astea peste noi, știi? Suntem Da. așa acoperiți și funcționăm în funcție de programele astea. Haotic. Funcționăm haotic. Da. Și ei să ne oglindească pe noi, știi? Că de la noi depinde tot. Și uite, în timp de la supunere, nu știu, restrângerea la... Au fost, acum vezi că le și uit. După supunere a venit, Iuliana, un simțământ dinăuntru de fustă, de rochie. Da. Să iau rochie. Garderoba mea era 80% pantaloni. Ca la toate, cred că. Dar după câteva zile, după ce ascultam webinarii, era una dintre lucruri și asta. Din nou m-am pus pe fotoliu și am zis, eu nu am rochie. Ce fac? Că nu am rochie. Nu mă suportă, eu nu mă suportam. Deci ego-ul nu se suporta în pantalon. Simțea la un moment dat că ceva nu-i firesc, știi? Da. Și păi am stat acolo. E bun. Nu, ne suportăm în pantalon. Asta este. Când va fi, vom schimba. Acceptăm că suntem în pantalon. Bun și așa, știi? Da. Bine. Și după aceea am schimbat lucrul acesta, am făcut restrângere la haine, la tot ce puteam. Haine, machiaje, lucruri în casă, mâncare, critică. Deci și lucrurile astea, știi că Da. tot felul de lucruri de genul ăsta. Și când am observat că și pe copii, deci neavând non-intervenția pe exterior, ieșea și natura lor firească, nu aia pe care ei era nevoie să mi-o oglindească. În sensul să văd dezinteresul lor față de materie, eu având numai băieți, bărbații nu au lucrul ăsta, știi? Da. Dezinteresul lor de haine, de a fi totul perfect, de mâncare. Vedeam cum eu renunțam la anumite lucruri, renunțau și ei. Deci vreau să zic, noi înainte de învățături aveam Dumnezeu casei în oglindă, cumpăra ciocolăți pentru Dumnezei, diverse și multe, știi? Și nu înțelegeam, știi, eram tot acolo, tot răncăneam eu, tot povesti, nu, că nu-i bună în ciocolata, că știi, că nu știu ce, că orarii, că... Iuliana, eu nici pe asta nu am lucrat în mod direct. Bă, Dumnezeu era liber și să aduc o tonă de ciocolată. Deci pentru mine că orice argument se vorbea, era Dumnezeu acolo și perfect cu mâini. Dar, pe de altă parte, lucram cu mine. Și observam în timp, deci și chestia asta, mare mi-a fost mirarea când Dumnezeu casei spunea, știi? Dumnezeu casei spunea, zice, iubire, dar tu ai văzut că nici măcar nu mă mai interesează să cumpăr ciocolăți, dar nici pe copii nu interesează. Dar noi vreau să zic, știi, deci firme de astea, așa, când vedeau Kinder, păi da, vedeau Kinder, noi nu cumpăram una, se cumpărea câte 12-24 de căciulă, știi? Da. Lucruri așa, nu... Și vedeam așa schimbările și încă sunt, Iuliana, că mi se pare că asta e o responsabilitate pe care noi o avem cât timp suntem întrupate, până nu vrea Dumnezeu, știi? Da. Față de Dumnezeu și față de viață. Că viața, într-adevăr, depinde de noi. Și ai cu succesul
soților, succesul copiilor, depinde de Da. noi, de prietele noastre, de iubirea pe care noi o dăm, de împuternicirea noastră sau lipsa lor. Noi asta, Să explicăm că dacă ai vorbit de restrângere și de tot ce faci, asta înseamnă de fapt o economie de energie, energie care nu se mai risipește și se duce pe cei din casă, pe cei din familie, chiar și pe cei din jur. Îi încărcăm și pe cei din jur, chiar dacă nu ne sunt familie, atunci când intrăm în interacțiune cu ei. exact, ai dreptate. Da, uitasem. Deci restrângerea ce ne face la nivel subtil, exact ce vorbeam noi despre lumea aia invizibilă, nu lumea aia a energiilor, care îi stă în spatele formelor, Da. îi alimentează familia, de fapt, exact să umple golurile alea de neiubire, care nu știm de când vine. Nu știm de când noi nu am iubit sau de când nu au fost iubiți și de câte generații. Lumea lui Dumnezeu este feminin și masculin. Da. Și se reglăm așa, prin supunere și prin împuternicire. Și da, noi să ne știm natura noastră ca femeie, că noi în supunere suntem în natura noastră. Și restrângerea asta, da, aduce restrângerea de pe materie, de pe exterior, aduce o energie subtilă care pe urmă susține viața, dar susține familia și, cum spuneai tu, fiecare care intră pe urmă în câmpul nostru vizual sau cu cine interacționăm. Da. Este ca și o virusare cu iubire, știi? Unde mergem? Exact, se ia. Da. Se transmite. Da. Exact. Minunat, Alina. Hai să încheiem aici ca să nu fie foarte lung. Sigur. Și putem să continuăm pe episoade. Bănuiesc că am putea face un episod cu transformările care le-ai observat pe copii sau cum ai lucrat pe copii, că bănuiesc că e un subiect foarte interesant pentru multă lume. Cum au venit transformările la copii. Sigur, sigur. Putem face. Da, pe exemple concrete, știi? Pe exemple concrete. Bine că mi-ai spus că e nevoie și să mi le scriu, că eu chiar ieri vorbeam și cu domnul Marius Iuliana, că lucrurile s-au întâmplat așa de repede și așa de multe, toate deodată, că anumite lucruri acum abia sunt conștientă, știi? Da. Și nu numai cum povesteam. De exemplu, eu când am văzut webinarul cu Mihaela din Ocean și cu domnul Marius, eu numai atunci îmi dădusem seama, de fapt, că de la supunerea a pornit tot, știi? Da. După experiența aia, ego-ul mă tot ducea. Normal că eu eram supusă față de soț, deja o făceam așa, inconștient, știi? Era ca și cum și față de copii. Dar ego-ul nu mă lăsa să văd că aia era cauza tuturor lucrurilor, știi? El credea, nu, bă, tu pedalezi acum aici pe detalii, știi, astăzi, dar nu asta era esențial. Și acolo am înțeles, lucrurile tot devin mai clare, știi, mai așezate, cumva. Da. Așa, în graba asta vieții, știi, avea multe de transformat, multe experiențe, multe lucruri și toate s-au transformat, una după cealaltă. Era ca și cum, știi, acum îmi vine ca și cum așa dintr-o dată se ca la domino. Ca la domino, la piesele de domino. Exact. Numai că acum nu, când se coborau, se ridicau, știi, era inversul. Și erau așa lucruri care, îți dai seama că la început sunt toate lucruri, cum să spun, învățătura asta unde suntem noi acum, sunt lucruri noi. Sunt cunoscute, cum ne repetă domnul Marius, de mii de ani, sunt cunoscute, dar nu ne-au fost relevate. Noi, apoi ne-a fost binecuvântați să ajungem până aici. Da. Și suntem binecuvântați să fim aici. Dar fiind totul pe dos și lucrurile, a fost nevoie de puțin timp să văd și eu dosul ăsta, să văd cum e pe dosul ăsta, ce înseamnă pe dos. Că multe lucruri, de exemplu, se întâmplaseră deja în plan fizic, numai prin supunere, numai prin mișcare de energie și continuam să fiu prezentă în webinare și continuu să fiu prezentă în webinare și anumite lucruri
le scriam. Da. Le înțelegeam la nivel mental și totuși nu le înțelegeam. Eram de acord, dar probabil cu faptul că aveam încredere în ce spune domnul Marius, știi? Eram de acord, mă uitam la ele și ziceam, când spunea, nu știu, problema copiilor e cauza e nesupunerea la bărbat. Și nu făceam corelarea. Problema cu soacra e nesupunerea la bărbat. Problema cu sora e nesupunerea. Păi nu reușeam să văd lucrurile astea, dar de fapt erau exact așa. Că noi cu fiecare act de supunere, de ascultare, e ca și cum o încărcare a masculinului și masculinul, pe urmă, el încarcă celelalte. Dar prin el Dumnezeu încarcă celelalte, că nici măcar noi nu o facem. Da. Intră Dumnezeu în familia noastră sau pe unde suntem, dacă nu, eu îți povestesc despre mine. În trecut vorbeam despre Dumnezeu, făceam lucrurile, dar nu simțeam prezența. Exact. Prezența, sau acum, de exemplu, aveam o certitudine interioară. Dacă mergeam cu copiii, uite, îmi venise o chestie zilele trecute. Mi-amintesc prima zi de școală. Era o aglomerație, o hărmălaie peste tot, trotuarele pline de copii. Ăsta. Și eram cu Dumnezeu casei și cu copiii. Și ego-ul meu de mamă, figura de soție și mamă, tindea să meargă pe mecanismul vechi, cu toate că era în septembrie, deci aveam aproape un an de școală, pe mecanismul vechi să mă uit după copii, că în toată aglomerația aia să mă uit după copii. Și mi-aminteam mereu ce ne repetă domnul Marius. Supunere față de bărbat este și protecția copilului. Și eu mă duceam, îl luam strâns de mână pe Dumnezeu casei, mă lăsam condusă de el și știam în interiorul meu că copiii vor fi bine și nu se pierd, că sunt acolo, pe undeva ne ajung din urmă, știi? Da, da. Și așa era, sau nu știu, dar deja devine, exact cum spuneam și înainte, știi, de la restrângere, de la dobândirea asta a energiei subtile, devine așa o pace, era și când mergeam cu ei în parc. Ziceam, Doamne, știu că azi sunt în pace cu Dumnezeu, n-am nicio treabă, niciun comentariu, supunere este, el e primul, recunoașterea masculinului. Și stăteam liniștită că știam că sunt în regulă. Nu era nevoie să mă duc, să mă uit, să văd, oare e bine, oare nu e bine, oare ce se întâmplă. Dar de aia spun că lucrurile astea cred că le conținem, știi? Că chiar dacă nu mi erau clare, undeva era, pe de o parte, certitudinea în interior și pe de cealaltă parte, la nivel mental, încrederea că așa sunt, dar chiar dacă nu le înțelegeam, știi? Da, Așa îți și mergeam așa. Nu înțeleg în profunzime despre ce e vorba, dar merg înainte așa, știi? Era credința. Asta a funcționat, credința, Alina. Tu ai avut credință că așa e. Ai avut credință că acolo e Dumnezeu și ai creat realitatea. Acolo a fost Dumnezeu. Marius ne spune că creăm realitate. Dacă credeam că e diavolul până acum în viața noastră, uite, a fost diavolul. Acum credem că e Dumnezeu, e Dumnezeu. Dar nu ți se întâmplă ca odată ce că ai vorbit și de anumite lucruri care nu le înțelegeai, dar nu ți se întâmplă și de lucrurile care le înțelegeai, apoi să urci la un alt nivel și să le înțelegi și de la un alt nivel, să spui, wow, parcă le-am sucit cumva. Te văd mai bine. Sigur. Da, tot mai în profunzime, tot la alt nivel sau mai bine, așa, din nivelele pe care le folosim noi în dualitate. Da. Dar acolo tot ego, cum să spun, știi, de o parte mintea, ego-ul crede am ajuns. Am înțeles. Da. Mergând înainte cu practica, de aia spuneam înainte că noi nu știm dacă ajungem sau când ajungem, știi? Da. Și cum spuneai și tu, noi avem aici acum de curățat anumite lucruri din trecut, pe care le-am făcut noi sau nu, dar nu are importanță. Noi suntem acum în cuplu, dacă suntem reprezentanții masculinului și a femininului. Da. Și noi reușim să facem niște mișcări, că toți din spate, dinainte, de după, să fie bine. Da. Asta știu dacă sunt prezenți printre noi sau nu.
știi? Dar înțelegerea, într-adevăr, cu cât merge mai înainte, cu atât înțelegerea se așează. Dar de ce? Cred că și noi avem o materie grosieră, noi conținem niște informații grosiere și avem și la nivel de minte multe concepte și la nivel de corp, dar tot așa de câmpuri, Da. înmagazinate niște informații care acum, prin supunere și fiind în energia asta așa dumnezeiască cum ar veni, dar nu o facem noi, o face Dumnezeu, cred că de la nivelul exterior de câmpuri, de mișcări de energie, este nevoie să se vadă și în exterior și să o înțelegem noi cu mintea noastră de carne. E ca și cum o reîntoarcere și înțelegerea asta apoi devine, cum spuneai și tu, pe nivele, știi? Uneori mi se părea că, păi asta am înțeles eu, deci aici e perfect aici. Și trang. Erau și pe altă parte, că era lecția ca și cum, n-ai înțeles nimic. Și mi-amintesc că odată după vreo 6-8 luni de școală, băi, singurul lucru pe care l-am înțeles, că n-am înțeles nimic. Că n-am înțeles nimic, că nu știu nimic. Era așa, într-o zi ziceam, dar chiar n-am înțeles nimic, chiar și nu știu nimic, dar nu că, știi cum folosim noi în școală, că aș fi picat sau că... Da. Băi, eram în învățături, dar era ceva ca și cum noi ce am învățat, știi? Științe, psihologie, nu știu, lucruri de genul ăsta, de botanică, de toate frumoase și toate sărbăcătoare, dar nu mă ajută la nimic, știi? Deci până nu înțeles mișcările astea de care ne învață Domnul Marius, și nici la început nici măcar nu știam ce spune. De exemplu, că noi mănuim energii. Pentru mine era bun, și știi? Ce se întâmplă cu... Dar modul lui și faptul că noi suntem aici împreună și fiecare mărturisește cum a pus în practică, din ce a înțeles, din ce a spus domnul Marius, că fiecare pe urmă înțelegem pe nivelul nostru. Nu înseamnă că unul înțelege mai bine sau nu. Nu. Toți pe nivelul nostru, așa împreună, știi? Și cred că lucrul ăsta ajută, știi? Că, și nu numai, cum spuneai și înainte, că m-am spovedit la Dumnezeu. Da, cred că și uite și asta, știi? Că ne spovedim aici, ne spunem limitele sau neajunsurile și unul pe celălalt, știi? Zici, vezi că uite-te acolo, poate ai putea să faci așa sau ai putea să faci invers. Sau schimbăm la noi în interior, știi? Și celălalt automat în oglindă, ce să vezi, se supune și celălalt și cealaltă și zici, dar de ce se supune? Da. Ăsta. Mie mi s-a întâmplat, uite, de exemplu, și lucrul ăsta. Pentru mine lucrul ăsta a fost după un an de școală, mai mult de un an de școală, Iuliana, cu o colegă la muncă. Noi nu vorbeam despre asta. Și făceam noapte împreună și dimineața să-mi spun așa, dintr-o dată, pam, fata din Columbia, eu din România, noi în Italia amândouă munceam, și dintr-o dată să-mi povestească mama așa, tata așa, fratele nu știu cum. Dar îmi povestea tot despre familia ei, așa, dar știi cum, așa dintr-o dată, știi, ca și cum mergi pe stradă și cineva zice, te oprește și zice, hai să-ți povestesc despre mama și despre tata. Și povestea și dintr-o dată zice, eu nu știu de ce-ți povestesc toate lucrurile astea, dar și știu că parcă mă înțelegi și pentru mine parcă toate lucrurile astea au legătură, știi? Și de seama, făcea bine, știi? Da, nu mă stăteam și ascultam și cum dar era nevoie și de experiența asta, știi, era un dar. Da. Să înțeleg ce spune domnul Marius, că pe urmă noi numai prin simpla noastră prezență, oamenii se schimbă și nu știm de ce. Dar pentru mine îți dai seama că, normal că pentru ego-ul meu, dacă nu se întâmpla lucrul ăla în realitate, eu ziceam, băi, imposibil, deci cum acum prin prezență? Dar să înțeleg ce se întâmplă la nivel subtil, știi? Exact. Femeia asta din nimic, știi, vine să-mi povestească ea despre mama, tata, frații, copii, fiicele, nepoții, știi, că uite așa, și nu știu de ce cred că are o legătură, știi? Da. Și știți, și pe urmă normal că am zis, ăsta m-a ascultat și am zis, bun,
uite, când ieșim, dacă vrei, povestim, știi? Mhm. Dar se schimbase ceva în interiorul ei și când am ieșit, am povestit noi, dar foarte puține lucruri, că deja, băi, părea clar, știi, părea că știe ce are de făcut. Că deja frazele alea așa puține, că supunerea în fața masculinului și prețuirea, respectul față de el și ăsta rezolvă multe lucruri, era numai o confirmare ce probabil ea deja simțise schimbările pe care le simțise în interiorul ei, știi? Da, e minunată. Parcă sunt așa niște reacții în lanț și e totul wow, așa, tot o minune în jurul nostru, tot ce se întâmplă. Da. Mai ales că învățăm să nu mai punem etichetele de bine, de rău, care înainte erau la ordinea zilei. Totul trebuia să aibă o etichetă. Întotdeauna nu cred. Eu nu mi-aduc aminte să fi avut ceva în viața mea fără o etichetă de genul e bine sau e rău. Nu cred că am avut înainte așa ceva. Da, și eu. Sau frumos, e frumos sau nu e frumos să faci asta sau să te comporți Da. așa, știi? Da, da. Și uite, în timp ce te ascultam, Iuliana, am venit să și chestia asta, că eu mergând la multe cursuri Mhm. de creștere personală, auzeam în multe cursuri prezența, știi? Să fii aici și acum, să fii Da. aici și acum. Care e numai, cum să zic, doar un concept. Dar prin supunere simți prezența. De fapt, prezența este să ne supunem celuilalt și să ne uităm pe noi și tu intri într-o prezență, intri într-o dimensiune așa de expandată, care le cuprinde pe toate, dar totuși nu poți să definești nimic, știi? Nici pe noi nu ne putem defini. Da. Și atunci zici, clar, nu pot să, dacă nu mă pot defini pe mine, nu pot să-l definesc nici pe celălalt. E Dumnezeu, e un film care se desfășoară și e Dumnezeu. Da. Dar toate lucrurile astea sunt posibile cu supunerea față de masculin. Eu îți vorbesc ca și femeie și le-am încercat pe toate. Deci eu făceam da, meditații, dar, cum să zic, workshop-uri Da. de deschidere al treilea, al celui Treilea de-al ochi. treilea ochi, meditații de nu știu, de toate lucrurile le-am făcut Da. și eram tot mai departe și de familie și de mine, știi? Exact. Da, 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 da. Și acum aici împreună cu voi, deci după supunere, eu cunosc o liniște și o pace, dar e prezența, știi? Prezența aia și exact așa, energie subtilă sau cum vrem să o numim, că zici, asta e cheia. Și asta e că atunci noi nu am simțit nici ce simte ego-ul, știi? Atașamentele alea de imagine, Da. nevoia aia să mergem pe exterior. Noi am recunoaște în celălalt importanța după simțirea energiei de la noi. Exact. Când simțim energia aia, ne-am uitat la ea și am înțelege că, de fapt, ce e în spate e numai o carcasă. Nu sunt Alina, nu sunt ce sunt eu ăsta. Sunt ce e în spate. Deci aia e că corpul sau trupul în care sunt mă ajută ca și bine și astea și sunt instrumente divine și astea, să-mi recunosc natura și să știu ce am de făcut ca femeie ca să funcționez în concordanță cu legile divine, asta da. Da. Dar odată ce intri, nu mai știi ce ești. Nu mai știi, nu mai vezi nici diferența asta că primordialitatea masculinului și că femeia e secundară. Da. Pe de o parte, este asta. Pe de altă parte, cum spuneai și tu înainte, femeia decide și de femeie depinde viitorul planetei, viitorul familiei, a situațiilor pe care le trece și a planetei, pe urmă așa, extins. Deci nici măcar locul secundar este cel care, de fapt, deține frâiele, într-adevăr, înțelegi? Da. În sensul, știi că ești lângă Dumnezeu, nu ai cum să ți se întâmple ceva rău. Sunt cu Dumnezeu, lângă Dumnezeu, nu are ce să mi se întâmple. Lângă Arcaș. Lângă Arcaș, da, cum spune Emma, cum spune, nu știu,
Andra sau Emma, domnul Marius, cum este școală, că acum deja nici măcar nu mai se știe de unde, de la Nu mai cine ce am știm. învățat. Nu mai Exact. știu. Știm că au devenit ale Nu școlii. mai ale știm lui. dacă gândim noi sau altcineva. Sau... Da. Dar asta e important, exact cum spuneai tu, să fim și conștienți, e o informație foarte importantă, să fim conștiente că nivelul de înțelegere se modifică în timp. Da. Exact. Mulțumesc, Alina. A fost minunat. Mulțumesc și eu ție, Iuliana. Doresc din Nu- tot sufletul să fie de ajutor la cei care au apucat să vadă acest binar și cei care nu știu de Marius, le recomand să-i citească cărțile sau să-l caute pe YouTube. Acolo vor afla mai multe și să sperăm că va fi de ajutor tot ce am vorbit noi aici. Da, mulțumesc, Iuliana, și eu nu îmi doresc să fie, știe Dumnezeu unde va fi nevoie. Noi ce am primit, dăm mai departe, că așa am cunoscut, așa integrăm, așa învățăm, Da. prin ce au făcut și alte suflete. Și îți Și mulțumesc din suflet. unul, dacă se uită la noi și dacă prinde ceva din energia noastră, pentru noi este... Ne-am atins Perfect. misiunea. Da, Da. așa este. Și cred că dacă suntem aici, un sens este, știi? Da, sigur, sigur. Bine, iubita, o să facem și partea a doua și a treia și până simțim că nu mai avem noi nimic de spus. Sigur. Te îmbrățișez cu mare drag. Și eu, iubită, dragă. Îți mulțumesc din suflet. Și eu la fel. Mulțumesc, Doamne! Ciao, ciao, ciao. Mulțumesc, Doamne.